Salutare gamer și gameri, deci bun venit la episodul 3. Episod 3, sezon 3 din Minecraft. Da. Da, și celălalt sezon 3 am avut o problemă mică. Și a trebuit să șterg episoadele. Așa. Și începem din nou Minecraft sezon 3. Da. 03. Let's play Minecraft sezon 3. World Ocean, Structure 1, World Type Default, Super Flat Default, Create New World. M-am schimbat cap. Saving chunks. Tu că fel de dă afară din mapă sau ceva genul când este saving chunks. Ok. Am reis minimap-ul. Optifine, vedeți? Timber mode, Mark Workers. Nici mai am. Da. Oricum, videourile vor fi făcute HD. Adică 1280 x 720, adică HD. Da. Și sper să mă au bine. Și fac normal, nu că-l fac de ore, nu că-l fac așa și așa l-am din să randez. Și fac normal. Chiar dacă am început sezonul 3. Oh. Nu-mi place bug-ul ăsta. De exemplu, aici nu se crapă. Și la fund s-a crăpat când încercam să spun. Lol, ce cu skin-ul ăsta? Și aveam la jur 768. Deci e același, mă, s-a schimbat skin-ul. LOL. LOL. Hai facem un... Așa. Să luăm crafting-ul. Și da, jucăm pe easy. Să mai facem aici un copacel. Deci acesta este timber modul. Funcționează doar toporul. Timber modul. Mai pe scurt, economisire de resurse. Știi? Încă cu un topor de lemn poți să tai și 10 stacuri de wood. Wood and planks. Da, încă în sens copac de junglă. Vreo 10 copaci din aia. Fă. Și îmi place cum am spawnat foarte mult. Ha? Am waypoint pe mapa asta. What the fuck? Am waypoint. Ați văzut? Acum am făcut-o. Bă, ești nebun? Am waypoint. Uite, bă, că nu cred. Să-mi fac o barcă. Nu cred, frate. Și naiba. Am încercat aseară să filmez sezon 3, nu mi-a reușit. Da. Da, mă, waypoint-ul e verde. Dar de ce, nu știu, nu înțeleg. Lucru, de ce? Că ați văzut, acum i-am făcut lumea și am lag, știu că se generează mapa. Da,
Cum, frate? Să nu înțeleg. Am de mers o grămadă. Mai bine pun o pauză și revin când ajung acolo. Da, o să pun o pauză și revin când ajung acolo. Și am ajuns pe uscat, într-o mlaștină. Deci așa era și casa din cealaltă mapă, într-o mlaștină. O să nu-mi zici că e aia. Să acolo. Oi. Știu că nu găsim oi. Ha? Am mers până aici doar pentru asta? Are you fucking kidding me? Dar totuși să strângem mâna. Și eu o să pun o pauză să mă întorc înapoi. N-am sabie. Las că și toporul bun. 1 2 și mai trebuie a treia. Wow, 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 wow. Las că ne facem casa aici. Lângă răbăini, deocamdată. Ne facem una. Așa. Și practic avem lânăci pentru un pat. Mai pe scurt să ne stătăm spawnul. Și hai să mai strângem puțin lemn. Da, și joc pe texture pack-ul. Faithful. Mi se pare că așa scrie, Ravain, mă rog, eu așa l-am notat, așa rămâne. Ok. Și vreau să strâng puțin cobblestone. Cât pentru niște unelte. Furnace. Și casă. Uite un creeper. Mă rog. Așa. Așa. Și nu găsesc nicio sursă de cobblestone. Ah, e de acolo. Sau chiar sunt mine, nu? Da, unde am foarte mult lag. Oh, am uitat să nu sap sub mine niciodată. Acum trebuie să cumva să strâng carne. Și văd lavă, nu? Da, lavă văd. Oricum, mișto răvăină. Oh, shit. Așa. Pac, pac. Ok. Trebuie să stăm mâncare neapărat. Uite, asta nu dau și mâncare. Din păcate nu. De chiar m-a enervat bug-ul ăla. Bă, serios, nu găsim animale. Oh shit, bitch. Oh shit.
Hai de încolo de ori caut animal ca să-mi dea măcar mâncare. Ceva. Jungla face o grămadă de lag. Are deja pe fest? Nu mi-a dat seama. Cât lag am? O scoate junglă, hrană și revin imediat. Așa, sper că mi-am strâns niște mâncărică, da. După un drum îndelungat, am trecut și de junglă să caut mâncare, am găsit niște pui, tot în drumul de mlaștină. Și vreau să trag niște resurse să mă întorc unde am fost sponat. Și de asta mă mai pun, da, popii full. Tot ca să strâng câteva resurse. Înțelegeți? Așa. Hop, hop, hop. Hop. Mamă, ce rascaj o să-mi bag cel. Dă repede ceva, nu știu. Nu știu dacă bine ceea ce fac. Hop. Unde e lava? Acolo sus. Așa. Sunt viu și nevătămat. Aici încercam să desa suprafață când am strâns cobblestone și ce mi-am mai căzut pe jos când l-am săpat. Uite, hai să spargem niște coal. Niște iron. Avem neapărat nevoie de el. Exact așa. Uite, așa. N-am luat, da? N-am luat. Iar stau de câinele ăla. N-am decât un stick. Merge și așa. Încolo siguranță nu mai este nimic important. Ce facem capă de linie. Asta în colul ăsta. Ce mi-e somn. După ce că e 12 și un sfert. Pentru mine tot dimineața. Cât avem? 10. Deci am să mai spargem. O să spargem tot asta, tot depozitul. Depozit de coal. Bă, dar cât mai este, frate, nu mai sparg. Ies direct la suprafață. Dacă pun o pauză și mă întorc unde am fost spawnat. Deci, ok, am ajuns la spawn oarecum. Era 1000 și, dar suntem în același biome, aproape de spawn. Deci pot să-mi las undeva pe aici un semn, un waypoint cu numele spawn. Asta trebuie să las la plecare, dar n-am fost atent. Wow. Asta, dar avei. Ok, nu e problemă. Ok, mi s-a blocat Minecraft-ul mai devreme și am intrat mai pe țimici că fă spatul, tot ești la spatul. Ciao. Da. Hai facem aici și facem /spawn cam pe aici, cred. /spawn, doamne, spawn.
Așa. Știu că am mâncat pădurice în astea. Uite, oi la greu. Da. E mică pădurea asta. Dar toate seplingurile vor fi puse. Deocamdată am numai din astea de copac normal, dar este bune. Uite, pui. A, da, am putea să mă scot de pe peaceful. Sorry. Așa, hop. Și mai întâi vreau să-mi fac un pat acum repede. Așa, bam. Punem de exemplu aici. Să dormim. Nani, pui, mami. Doar mi-am pus pat lângă un copac. Asta avem umbră, că e vară. Deci unde vă să mi-o pui? Pe aici, parcă, nu? Pui. Mișto loc. Da. Hai să mâncăm și noi ceva. Și vreau să începem în casă. Dar nu știu cum să o fac. Cred că în locul ăsta o să o fac. Stai că aici îmi trebuie spada, hai că la stup. Că vreau să stup aici. Că iese nasol. Pac. Hai să începem rapid casa. Temă de aici. Așa. Speed, hai. Că și așa video nu mai are mult. E destul de lungă. Dar de fapt ne facem una micuță, de ce ajunge atâta. Este bune. Da, și acum hai să punem lemn. Bam. Aici o fereastră micuță. Aici la pentru o fereastră dublă. Pam. Una micuță. Una dublă. Una micuță. Una dublă. Nu? Da. Încă una dublă și una micuță. Așa. Pam. Așa. Tu treci aici.
Așa. Hai să mai strângem puțin cobblestone. Că din câte am observat, asta să pun și la prăjit. Iron. Așa. Asta e bun pentru adunat cobblestone. Și am să-l folosesc, astfel am să-l defrișez. Ok, eu zic că ajung 16 și sper să ajungă. Și trebuie să strângem niște nisip, să facem sticlă. Hai, rapid. 15, 18 ajung? Nu, ajung. $25 ajung. Pam, pam. Aceasta e casa mai de început în Minecraft, așa, după mine. Ok. Așa. Trebuie să iau crafting-ul. Hop. Patul. Și armea lasă să prăjească ce are. Unde să termin acoperișul. Da. Așa, pam, pam. Pam, pam, pam. Pam, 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 pam. Așa, și asta. Mai repede. Stai, mă. Așa. Asta ar veni așa. O ușă dublă. Și nu uitați, ăștia se pun pe din afară. Din afară. Uite așa. Pam. Pam. Gata. Da. 4 bucăți de sticlă. De asta se facă 6 pentru niște panouri. Eu zic că e mișto casa, nu? Eu zic că e mișto. După mine. Ok, 6 bucăți. Le fac aici în crafting. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 16 panouri. Nu am pierdut-o pe degeaba. 2 pe degeaba. Pam. Să vedem ce mai are aici. 3 bucăți mi trebuiesc mai multe. 4. Vreau să se prăjește 2. Atunci niște copac alb până atunci. Bam, 1. 2. Știu, se vede că-s grăbit. Gata. Și cu asta vom termina episodul.
Așa. Încă una pierdă pe degeaba. Și am rămas doar cu una. Deci asta a fost tot pentru azi. O să ne vedem în episodul viitor. O să fac aici un chest dublu. Dacă îl fac acum. Da. Cum e vorba mea, nu uitați, dacă v-a plăcut, dați like, subscribe, share. Stați că am greșit aici. Așa. Ne vedem în episodul viitor. Bye, bye. Și s-ar putea să mă vedeți cu un alt... da, să pun patul, corect. Așa vreau să fie pus. Așa. Și aici foarte sus, nu? Da. Ok, bye bye, gamer și gamerițe.